Ce să ia? Capsuni. Ok. Ce mai ai acolo? Semințe, cobitori și ochișori. Da. Și celui cu cit și de cei degustați. Pe la tine? Ok. Copitoare în capsună. Am lechiușă. Am aflat cealaltă lechiușă. Așa. Ceva. Ia! Am apăsat mult. Ei, multe. De ce ăstea? Eu fac cu tecei cu pisică. Hei! Cotișorul? Din semințe de la găină. Taie? Hele! Făcut, am pisică cu mustăci și cu ochi și cu ulechi și cu gură și cu nas și cu coadă și cu picioare. Și gata! O să mănânc! Șoricel sau pisicuță ai făcut? Pisicoță! Nu șoricel. Soricelul. Că parcă e șoricel. Soricelul. E șoricel, așa e, Andra? Da. N-ale căpșunele, Andra. Eu vreau să mănânc șoricelul, că nu-l vreau.